Chestiunea cu privire la vacantarea funcției de șef al Direcției Finanțe și cea de secretar al Consiliului Raional Basarabeasca a fost pusă în discuție la ședința Consiliului Raional. Conform deciziei Colegiului Penal al Curții de Apel Chișinău din 23 mai 2016, Cernăuțan Ilie este recunoscut vinovat de comiterea infracțiunii prevăzute de articolul 324 alineatul 2 litera B, C, Cod Penal al Republicii Moldova, cu stabilirea pedepsei sub formă de închisoare și privarea de dreptul de a ocupa funcții publice pe un termen de 3 ani. Conform aceiași decizii, acelui om este recunoscut vinovat tot pe același articol al Codului Penal, cu stabilirea pedepsei sub formă de închisoare și privarea de drept de a exercita funcții publice pe un termen de 4 ani. Astfel, în baza deciziei Curții de Apel Chișinău, în conformitate cu articolul 62, alineatul 1, litera G, a legii cu privire la funcția publică și statutul funcționarului public, Consiliul Raional îi se propune încetarea raportului de serviciu în circunstanțe ce nu depinde voința pățului cu Ilie Cernăuțan, titularul funcției de șef al Direcției Finanțe, și cu Iona Chiruș, secretar al Consiliului Raional, titularul funcției de secretar al Consiliului Raional, ca urmare a privării dreptului de a ocupa funcții publice, ca pedeapsă complementară în temeiul ședinței judecătorești definitive prin care s-a dispus această interdicție. A anunțat vacanța funcțiilor publice de conducere de șef Direcției Finanțe și secretar al Consiliului Raional. La rândul său, președintele Comisiei Juridice a intervenit cu unele argumente. Da, desigur, apelaționa palată într-adevăr, Curtea de Apel a luat o decizie, însă acești cetățeni au dreptul de a ataca decizia respectivă în instanța superioară, deci verdictul deocamdată nu este definitiv. Din acest motiv, Comisia în mod unanim s-a abținut și nu a înaintat chestiunea la Consiliu. Nu unanim, Comisia s-a reținut întrebarea dată. 2 membri au fost pentru și 3 împotrivă. În opinia unor consilieri, acest proiect de decizie trebuie susținut, întrucât este în interesul raionului. Haideți să lucrăm în interesul raionului și în special în interesul Consiliului Raional. Sunt niște oameni profesioniști, și secretarul Consiliului și șeful Direcției Finanțe. De ce să nu organizăm concursul? Cei care îl vor câștiga vor fi mult mai responsabili. În niciun raion din țară nu există așa situație când interimatul unor funcții se exercită timp de mai mulți ani. Părerea mea este că aceste funcții trebuie să fie declarate vacante și să fie ocupate de cei care vor câștiga concursul. Alți consilieri susțin că e prea devreme să fie luată o decizie în privința acestor funcții. Există totuși Constituția țării. Noi am pierdut procesul și cu Garabaș și cu Guzun. Haideți să nu ne grăbim. Mai întâi trebuie să fie luată o decizie definitivă și apoi să votăm. Deocamdată nu este. Este vorba și de omenie. Și правильно говорить, я здесь согласен с господином Николаевым, что вот эта приставка его держит пацанов стоило. Я говорю так открыто. Я говорю открыто. Потому что нету приставки, вы их закрепляете. Secretarul interimar al Consiliului Raional s-a arătat foarte indignat de aceste acuzații. Stimați consilieri, îmi pare rău că deja s-a trecut la persoană, la persoana mea și la persoana doamnei Mangiu. Începeți să vibrați. Chestiunea se referă la Cernăuțan și Achiruș, dar acum deja vorbiți de Livitski și Mangiu. Este proiectul de decizie. Vă rog să vă expuneți. La final, proiectul de decizie respectiv nu a obținut numărul necesar de voturi pentru a fi aprobat. În aceste condiții, interimatul acestor funcții de conducere va mai dura.